Mai bine mor decât viu. Mulțumesc foarte mult, mă mulțumesc. Agea Dumnezeu sănătate pe sănătate. Să vă apere Dumnezeu tot ce de ele. Ne îndreptăm spre Cătunul Matei, la bătrânul Nea Georgică. Am reușit într-un timp relativ scurt să-i cumpărăm un frigider care avea mare nevoie. Am reușit, i-am cumpărat și câteva alimente. Să-i facem un pachet și celuilalt bătrânel. Îmi scapă numele acum, dar sigur o să vi-l spunem după ce ajungem la el. Sperăm ca de sărbători să reușim să mai ajungem o dată. Să încercăm să le facem măcar aceste sărbători fericite acestor oameni care sunt extraordinar de săraci. Și atâta sărăcie n-am văzut nici în filme. Cred că ne apropiem de casa lui Nea Georgică. Sperăm să fie acasă. Sperăm să fie acasă. Dar n-are unde să se ducă săracul. Vrem să-i facem o surpriză. Zicem noi că o să fie o surpriză destul de plăcută. Oricum ăsta e un Cătun extraordinar de frumos. O liniște enervantă. Un aer curat. Ce am înțeles, ar mai fi 4-5 familii aici. Da, dar sunt departe de casa lui Nea Georgică. Aș fi curios să aflăm și istoria acestui loc. Unde s-au așezat oamenii aici, cu pădure. Păi îl întrebăm, cred că știe. La 85 de ani. Bine, nu e cel mai bătrân, celălalt Celălalt are 91. 91, da. Am reușit de luat și pentru el câteva alimente. Am ajuns la bătrânul Georgică. Să vedem acum dacă s-a trezit. Ia strigă la Nea Georgică. Nea Georgică! Nea Georgică! Ce faci? Dacă venirăm să vedem cum ești. Să trăiți! Dumneavoastră. Știi că am mai fost la Mata? Am și eu m-am zăpășit. Deci că îți aducem ceva. Nu eu. A mai venit cineva? N-am venit. N-a mai venit nimeni. Numai că Bună dimineața! Neața. Am revenit la dumneavoastră. Da. Da. Ce faceți? Facem o țără foc, facem o țără mâncare. A mai venit cineva? N-a mai venit nimeni de când am fost noi. n-am venit. Nu v-a adus nici pentru acoperiș nimic? A venit un nepot al meu. Și mi-a pus acolo, mi-a cârpit gaura aia. A, și nu mai plouă. Nu. Nu? Păi nu, când bate vântul, e țigla. V-am Că luat n-ai frigider. un frigider. Că ne prinde cum să-l... E bun? Stai așa, stai, lasă-l, să-i ține poarta. Poți să deschizi poarta mai mult. Îți prinde bine un frigider. Știu că data trecută aș zis că nu ai frigider. Da, așa se fac. Dacă nu-ți bani, nu ai duc și să iei. Normal. Ai bani, ia de toți. Ai bani, n-ai nimic. Unde zici matale să-l punem? Țin de acolo. Sub tindă? Auzi, băgați-l puțin de acolo. Dacă acolo, băgați-l acolo.
Și zași. Mai sunt capabili. Ia pe ordine acolo. Pescara aia urcă Neagorgică în viață. Da. Mai bine mor decât viu. Păi de ce Neagorgică ce ai? Păi de că se poate să mergi. Las că mergi, da, bătrâneța. Merg. Alții nici nu mai merg la vârsta mea. merge mai bine ca tata. Alții nici nu merg la vârsta mea, ta ce? Alții nu merg la 50 de ani. Mi-a fi dat Dumnezeu tot ce. V-am adus și niște alimente. Unde punem mâncarea? Ia uite, Nea Georgica. De toate v-am adus. Și nu a venit nimeni nici de la primărie. Când a venit toți, că am mai făcut ei pe așa că au fost. Am mai făcut pe așa că mi-a s-a dus, s-a făcut și multe și ai pins, am să mă sărut de 40 de sufletul meu. Cum vă descurcați cu alimentele? Vă ajung pentru... Ce să faci? Capturăm de colo, să te ajung. Și faci. Banii sunt. Zile mulți. Hai ce faci? Și cum păstrați de obicei mâncarea la? Cum? Cum păstrați mâncarea de obicei? Dacă nu aveați frigider? Care ți-a creat? Arunca la cât? Ca acum? Care e bună mânca. Dacă să ai posibilitatea, avem cum. Acum aveți frigider, vă descurcați mai bine. Acum, foarte bine, foarte bine. Acum ce păsesc? Doamne, a dus la oameni, a dus cu gramata la bărbeți ăștia. Așa de zic. Nu ne interesează pe noi. Noi vrem să ajutăm toți oamenii. Mai mergem și la următorul de ani, 91 de ani, nu știu cum îl cheamă. Iuă. Nea Ion, i-am luat și lui câte ceva. Am pus noi bani și mai sunt oameni cu suflet care au pus bani pentru. Sperăm ca de sărbători ori să poate să mai găsi și alți oameni care să ajute, că sunt oameni destui cu bani foarte mulți care pot să ajute. Nu e... Uite, copilul ăsta s-a dus și pe el acolo. Fac ca și el. Nu are dreptul să fie o femeie care să... Haide și la un ceva de urma lui, că se scoate sub cer, își spală mereu. Păi da, trebuie să ia pensie din aia. Azi dimineața în schimbare, fac o plească. Pe 4 milioane, care e de... Mi-a remitit și să spun asta. Adică 4 milioane, atât e de. Dar nu i-ați făcut dosar de Păi însoțită? da, nu zice că nu s-a poți. Eu nu mai pot să fac nici uite. Aici e... Păi nu, are 4 milioane de copii. Și 400 de lei. Da, care am Plăcim curentul. Dacă n-au avut dreptul, auzi, dacă n-au avut dreptul pachetul ăsta la un pachet care l-a trimis din alte țări, numai mie îmi dă. Nu le dă la nici care nimic. Dacă n-au avut dreptul acolo, l-au mâncat ei. Așa o fi legea, nu că nu cred că se uită primărița la... Păi da, sunt alți mai flamați ca mine. Sunt dați eu pachece. Mulți care eu pachece. Lasă că sigur vă va ajuta doamna primăriță, că noi o știm de la televizor că e cântăreață, e... Da. Am discutat și cu tatăl dumneavoastră, un om extraordinar, părintele. Gheorghe! Spunea că vă Mă ajută. nu așa că ce omor, să știi! Mă nu așa afară! Asta e genunchi. Și genunchile e operat.
Iar e operație aici, iar până aici. Nu poate merge deloc. Nu poți. Numai în genunchi. Am niște câini. Păi și vrea să iese afară? Am niște Ia câini să, bine la... ia să apară și să lovești și în pragariu ușa știa. Da, Bă, se treacă acolo. a mai coborât de acolo de sus. Nu am mai coborât. De când? De când de aici, parcă nu s-ar opera. Atunci, Și când s-a operat? luna altă, luna lui octombrie. Totuși a plouat acolo în casă, tavanul ăla căzut de acolo. La cârpit. Băiatul ăsta care zice că te și la para asta de el. Dar vezi, mi-a dus și țigla să te și acolo. Și a băiat legată, eu nu pot să leg. Aici, păcate. Hai. Dreaptă, în viață când ajut, să vine ajutorul înapoi. Deci să facem și bine. Puțini oameni sunt de aia. Nu, să știi că sunt. Uite, Se găsesc, da. la noi s-au mobilizat oamenii. Vedeți că au strâns bani și v-am adus alimente. Bine, mulțumesc. S-au oferit și din afara județului. Săraci. Să ajute. Trebuie să ne ajutăm semenii. Ajutăm pe... Acum că vine iarna, mai ales acum, vă sunt de folos. Ați avea nevoie și de lemne. Și de... Lemne am adus. Lemne aveți, nu? Foarte bine. Am lemne, mi-a rupt grădina aici, mi-a rupt vântul și ar trebui să le tuc. Să le tuc așa, lemnele, să le am de iarnă. Din sărbătorile, poate se mai mobilizează oamenii să aveți o sarma, o... Mergem sus să vedem cum au reparat? Da. Ia, hai, nea Georgica, ia să vedem. Mai poți să urci scările? Cam ăsta, așa. Mă văd de să ia fermat. Deci că nebun. Cine? Bă, ce deștept ăștia care n-au de lucru. Să trăiți. Vezi, mă, asta. Ce frumos a făcut. A reparat bine, da. A zis că la bară să eu plec de așa, să pun tot tavanul. De așa l-a prins în podiele acolo. A prins, să fie prins. Și a prins și sus, în pod. A făcut acolo și acolo, doar aici? De aici și în sus. Da. L-a prins în surupuri. A, Și acum îmi spune, bă, ar trebui și țigla acolo pusă, înlocuită, nu? trebuie pusă și trebuie, ar fi bun că să fie legată, că dacă face vântul, iar pică ploaia acolo. Ce să faci? Nu, Doamne, trebuie bani. Da, Nu vin pe degeaba. păi da. Televizorul nu mai merge, nu? Am merge televizorul, merge. Nu mă uităm la el, nu mai trebuie să ne uite. Ce faci? Ce faceți? Așa pe parcul meu. Când s-a operat? Octombrie s-a operat odată. Iulie, Luna trecută? da, Și în iulie? da, și iulie. 3 operații are. La genunchi? La genunchi. Am mers în el și numai bine că s-a trebuit că să-i scoată purul apa, purul. Prinde pragariul ăsta. Prinde că m-a pus Dumnezeu să-l fac și să nu putea să stau de acolo. Hai, ce să fac? Da, nea Georgica, greu. Greu singuri aici, te singuri, Să izolați. izolați, da. Izolați. Ce să faci? Asta e viața. Vecinul, Deci, nea Ion, pe el mai am o țără mai. Că am prins zabra să zice, vacație să nu mă apar zabra, să mă apare și ea. vă ajută nea Ion? Mai vorbiți cu el? Nu mă ajută, mă trecut, eu am pe zile iar, să nu am îmbunare.
Are apă acolo? Are. N-aveți aici apă, nu? Are pompă, nu mai merge, nu mai iese apa, sacat. Păi și unde aveați apă aici? Eu de la el are o pântână în vale acolo și vine apa ea și are pompă băgată. Și eu de acasă. Nu mă pot băga în jos acolo. Da. Ce să faci? Soba vă mai merge? Ia și s-a rămas ca nimeni în lume. Eu nu mai pot să mai repar. Păi și mai puteți face foc în ea? Da, fac foc. Ce nu dormiți noaptea de frig. Nu e înfundată. Da, desfundat-o tot. A scuturat-o. Cine? Oamenii m-a rugat și unii care m-a rugat. I-a scuturat-o. Ce să faci? Asta e viața. Aveți și o pisică. Are coaia. Și-a încăpată. Ziceați că e pisică și? Zice, vară mea face. Mă, băi, de-aia să ții de ție, că-i dai mâncare. Că încolo, văd că are coaia. Bă, Păi și vine prin pădure cu merg matale? după mine în pădure, dacă merge și eu, s-a băgat să pe lemn. Eu rămân Să urcă în pom. Da, să urcăm Și câte ai matale? 4. 4 pisici, câini nu. Am Câini. și un câine, da. Al dracu toată vara s-a prăcat sub burtă, cred că râie sau știi dacă pe aur. Și al dracu nu mai intră obor. Asta veștirea mi-a strigat că l-am izolat afară, să stea afară, că să nu mai bagă obor, că s-a dus și doar la ea. Și o scară și duce boala la ea. Păi cum, dracu, eu mă duc cu el să-l duc în braț. Mă trage la poliție, mă tragă la poliție. Nu vă înțelegeți cu veci. Nu, că eu o muiere foarte bine nu mă ies. Pasă o circulă, bă, și o zice, dar s-a ascultat mâna care dădea. S-a lungit care e primea. Eu muiere și nu s-a existat. Să tragă pe o năroadă de jaba, iar răni grajul de 2 ori și nu i-a dat nimic. A scos 6 care de gunoi. Dar nu zice, bă, ești o banică și spune la cine. Acum s-a dus nora mea, s-a dus la ea, la adunare de cartofi, că i-a scos cu plugul și mi-a strigat mie că a venit mămii locule că să țare. Păi mie mi-a mă firea dracu când a fost nora mea la cine, la șei primit-o, mă, la șei primit-o. Acum, eu și-am în jur și mai mă uit la el. Acolo, lipsă. Să mai treacă timpul. Hai, da. Ce să fac? Da, Nea Georgica. Deci Greu. a pus pe urmă de aia. De aia cu... Plasă. Da. A pus-o peste ea. Peste asta. Și m-a dat cu ăla, cu... pișul ăla. S-a dat. Acolo. Da, cu adeziv. Nu știu, mă pricep eu la treburi de astea. Am îmbătrânit degeaba. Lasă, e bine că v-a ajutat. Dar mi-a făcut copilul ăsta care trag cocul. Ăsta, e un om tare cum să cade. Tare cum să cade. Și ai viziu. Mă ajută, dar se departe. Se departe, au și la casa lor, au și câte 6 copii. Ce da să fac? Păi da. A fost puios. Hai, ce să fac? Dar vedeți că se mai găsesc oameni care să ajute, Da, vedeți? mă, găsesc, da. Da. Și din toată țara au vrut să vină să vă ajute. Am lăsat adresa și le-am zis care vor. Tale, au alți oameni, miloși toți. Nea Georgica, de unde le luați? De la Baia, De la Baia de Aramă? da. Tocmai acolo vă duceți? Păi acolo ne ducem că la proprii. Deci de acolo îl luam. Da. Și cu cine? Cine vă duce? Da, ce eu o mașină, mă duc și nepoții mei, tot m-a dus sărașii nepoții mei. De unde stau nepoții? Sunt departe? Amândoi sunt Severin. Aoleu. Și ei m-a dus sărașii, dar am zis, basă mie. Mă, când eu bani, mă dau bani. Nu, n-am vrut. Păi de unde e bani, Nea Georgica? Din 4 milioane care Păi e... dintre aia care sunt. Nu mă închiu și dar nu vreau să iau. Păi aia ar mai trebui să ia și pe aia. Nu, eu am copii. Lasă, Nea Georgica, bine că mai vin și... De câte ori vin? Vin
Vin sâmbătă și pleacă duminică. Vine fiecare săptămână aproape, nu? Da, fiecare săptămână. Lasă că e bine că mai vin pe aici. Ce să fac? Am zis, m-a rugat. Altul, dacă îl iei pe altul strin, ți apucă 2 milioane. Da, îți ia bani. Dar ăsta nu mi-e săracul. Asta, Nea Georgica, uite, acum ai alimente, ai frigider. Mulțumesc foarte mult, mă mulțumesc. Agea Dumnezeu sănătate pe sănătate. Să vă apere Dumnezeu tot ce de Lasă că mai venim, că mai ajutăm cum adună oamenii, cum mai venim și vă mai aducem. Ce să fac? Mulțumim, Măcar acum, că e iarnă și e perioada asta. mulțumim pe ce primim. Mulțumesc foarte mult. Găinile fac ouă. Una lapătă, una astăzi, una sinistră. Nu o de acolo. Nu, nici vara. Vara, da. Vara. Acum nu mai, a venit frigul. Păi, Nea Georgica, dacă le dai pâine în apă caldă, ci că ouă. păi am dat de repaca și de Atunci stai. Să bagi ăștia la, vezi, după 2-3 ore când bagi frigiderul în priză, să bagi carnea ce ai acolo, să nu... Să bagi alimentele, Nea Georgica, că se strică. Bine, bagă. Nu toate, Ai dar câine pe aici să nu mănânce cârnață. Până să dai și eu. Acolo. Ai acolo cârnață. Bine, atunci bagă-mă acolo. Ce să faci? Mulțumim frumos să trăiți. Să trăiți. Dumnezeu Sfântul va fi în loc. Adică sperăm că data viitoare când venim să ne povestiți că doamna primăriță vă ajută și ar trebui în mod normal să vă facă un ajutor din ăla pentru... Dar din gură nu mai zi nimic că m-am... Că ajută, un de însoțitor. Doamna trebuie să ia un ajutor de însoțitor, că e domnul paralizat. Ea nu și- se poate. Deci, în mod normal ar trebui să poate, că domnul e paralizat la pat și doamna are grijă de el. Au domnule, au bani. Alții care muncesc Da, și au bani. nu-i vorba de asta, că nu, ce dacă au, da? Doamna primăriță sunt convins că vă va ajuta până data viitoare, când o să venim noi, Bine ar fi. când venim aici să ne spuneți că deja doamna încasează salariul ăla de ajutor de însoțitor, că așa e normal. Da. După ce i-am adus puțină bucurie lui Nea Georgică, ne îndreptăm acum și către vecinul său, un alt suflet în vârstă, care trăiește singur în acest loc izolat. La cei 91 de ani ai săi, viața nu este deloc ușoară. Să rămână. Mulțumim că mulțumim să fie mulțumim, mulțumim să fie grădini, să trăiți. trebuie să lăsăm pe Neion să stea jos, că amețește. Da, de eu stau. Hai, Neion. Nu stau de picioare, să răzumă, că să răzumă, că răzumă, da. Tati, hai să nu stați în picioare. Hai, Neione, stai jos. Bine, mulțumesc. Mai vorbim un pic. Am fost și la Nea Georgică. Ați fost și el? A zis că vă știe. Mai vorbiți cu el? M-ați vorbit niciodată plăvită, mai pune niciodată, mai tăruții, mai știu mai cer, că are 70 de ani. El are 85, nu? 80, da. Stau bine față de... Eu am 90 și 91. 91, nu? Da. Te ții bine, Neione, la 91. Bună ziua! Neion. Ce faceți? Ce să fac, stau eu, că nu pun la Foarte bine, stați jos. mai pun niște șarpe, mai mergeam, că mă să eu, mai pun atât, la mamă, ce-și mai pun? Mai pun. Da, și mai pun, bătrii. Da, sănătate să fie. Să faci, să venim în urmă, să te crească, nu că mai bătrâni. Știți cum e, când sunt ai noștri, vrem cât mai mult. Trebuie să faci în picioare.
Nu mai cunosc școală, nu mai știu să Vai chiar dacă nu știi. Vorbă ziceai că vine Nora cu copilul, n-am venit. Mă trebuie Da, greșeală. mă, N-am venit, ai făcut curățenile. Păi vecini pe aici nu mai e. Cine mai e? Câți vecini aveți? Ana Ioane, câți vecini ai? Vecini, câți mai ai? M-am făcut pe Georgica. Atât. Dar eu zic că oamenii ăștia de Și știe. oamenii care vin când mai vin, când mai vin pe ăștia, să plecați și să plecați la clasă. Da, dar ei nu stau aici. Când mai vine, când și când. Dar de la primărie n-a venit nimeni pe aici. Până acum nu au Va vine acum, că I-a fost cumulat, a fost alegem pe soră 24. cu nevastă, dar a murit și ea. umblă în campania acum. Mai știi cine e președinte? Nu că nu mai țin nici, dar... Ultimul președinte care a fost? deci. Nici nu mai țin ce mai zici. Iliescu, îl mai știi pe Iliescu? Da, Iliescu. Și după? Băsescu, îl mai știi? Constantinescu, mă, păi, Ah, Constantinescu. Era... Că și o armată era altul, era... Nu știu, păi A, de mult. de mult timp și dar nu s-a schimbat, că faptul s-a armat acasă pe 4 ani. Am plecat de aici acasă, am plecat pe 4 ani când am plecat. Am stat 2 ani în armată. Am să fie o zi acasă. La 2 ani, fără o lună, a dat drumul, că s-a lirat, să fie și armata pe o țară. Și merge acasă. Am stat pe acasă. Da, până am plecat și nu știu ce atunci. Păi și armata când ai făcut în Iaione? În ce an? 61, parcă. În 61. Nu știu, cum era atunci. 61 născut eu. Căcători armată, nu știu bine. Păi mă vede Iliescu. După Ceaușescu, da. Ceaușescu, da. Dar înainte a fost Stalin, înainte lui Ceaușescu. deci. Deci, Deci, tot aia e. Tot.